Războiul alianței izraeliților cu românii. Salut, dragi prieteni! Astăzi vă invit să pătrundem împreună în una dintre cele mai controversate și puțin discutate pagini ale istoriei noastre. Lupta invizibilă, dar crâncenă, dintre aspirațiile naționale românești și influența covârșitoare a două mari organizații evreiești, Alianța Izraelită Universală și Bnei Brit. În secolul al XIX-lea, când statul român modern abia se năștea, aceste forțe au încercat să modeleze destinul României, cerând drepturi pentru evreii care invadaseră principatele, în special Moldova, și controlau deja economia. Dar poporul român, cu o solidaritate impresionantă, a ripostat, apărându-și identitatea și viitorul. Haideți să descoperim împreună cum a decurs această dramă plină de tensiune, curaj și rezistență.